Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face o plăcintă rapidă cu brânză. Pentru preparare ne trebuie 400 de grame de foi de plăcintă, 500 de grame de brânză telemea zdrobită cu furculița, 6 ouă, 700 de ml de lapte, o legătură de mărar tocat, 50 de grame de unt topit și semințe de susan. Punem brânza într-un vas mai încăpător, peste brânză punem ouăle, untul, mărarul și amestecăm bine. Apoi adăugăm laptele. Amestecăm din nou. Și dăm compoziția deoparte. Luăm foile și le tăiem. Cam 1,5 cm grosime. Le dăm deoparte. Am aici o tavă tapetată cu hârtie de copt, în care punem foile și le desfacem un pic. Turnăm compoziția cu brânză, lapte, ouă. Și amestecăm un pic, cât să intre bine printre foi. O nivelăm. Și apoi presărăm susan. O luăm și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră plăcinta este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească puțin, apoi o putem servi. Dacă ați apreciat rețeta, nu ezitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să lăsați un like. Aceste acțiuni mă ajută să cresc canalul și să vă ofer constant noi rețete. Veți primi notificări despre toate clipurile recente. Să aveți o zi excelentă!